Salutare lume și bine v-am găsit la al treilea episod din Spore. Hai să continuăm. Am mai evoluat specia. Și pentru că evoluează foarte greu. Are o bară uriașă. Și nu prea crește ea. Ai vrea poza arată foarte ciudat. Și ăla din... Mă rog, arată... După cum vedeți, l-am făcut... i-am făcut eu singur, adică am făcut asta cu voi. I-am pus niște... nu știu ca să... Stai, nu știu cum să zic. Sunt Fiscus Pro Strike și... niște, nu știu, gămume care dau... Ok, fără bătaie. Hai să mergem, am omorât până acum două specii, să mergem la treia din partea cealaltă. Mai mâncăm totuși. După cum vedeți, dacă mâncăm, crește foarte. Așa agresiv. Eram fără viață. O mare. Strike, așa. O să mâncăm. Uite-mă, ce-asta. Bun. Mâncare de mâncare nu prea crește. Cred că doar dacă... Dacă astea nu face. Îmi face un preferit. Da, costăm un prieten. Vorbesc cu ei, n-ai nu s-a găsit. Nu știu. Hai, vine, dar tu la mine. Atâta. Mamă, ce... Ureau, stai chestia. Îi dau cadoul ăsta. Ceea ce am întâlnit. Cadou, nu știu. Opa, ia o da, suntem cam morți. De asta ne mai punem chestii. Avem foarte multă vreme, deci. Uitați că mi-e loc. Așa o să vedem ce să strike.
Ce e asta? Niște chestii butugane. Uite extrem ciudat. Rămâne pe spate ca să dă mai mult strike. Nu, strike nu. Uite atâta vreau ca să crească viața. Arată bine. Le-am pus chestiile astea strate. Îți plac, mă? Mă bucur. Și aș știa să-i punem 75 chestia asta. Nu m-a intrat cu densul. Jump-urile acolo cu aici. Apoi de la mâncare mai mult. Oh, vă-ți place. Nu avem de pierdut. Foarte rapid, trecem peste prostia asta. Bine. E o aventură sau ce? Nu, un drum. Mă, nu încă. Drum în viață. What? Deci acum cred că și eu fiindcă bate și trebuie să fac. Păi, bă, ce să ai? După mea, uia. Băi, nu. Ce scule că mai ia? Mă rog. Nu vezi frumos. Ce chestia e acolo? Dar spre nu mai avem. Să văd câte ora după tableta. Nu avem puțin timp. Episodul nu l-am făcut foarte, nu sper că nu. Tot ca așa. Este omul. Sau, uite, s-a tânărit. Nu mă simt de prietenul ăsta. Are capul... M-a atacat. Sau cum dau așa. Asta costă. Lăsăm aici. Nu e chestii care n-are nevoie. Da, să continuăm. Fără și de asta. Facem mers soare, poate. Foarte. Da, și apropo, sunt îmbrăcat în desfășură în momentul ăsta. Mă văzut și am câțiți de Crăciun. Barba avem, uite erau pungă. Și piatul. Și am o peluță mică pusă în adustă. Da. Merg și eu. Ridicat cu un oblet. Colorul. Bă, ce casă ai făcut? Ia. Bă, dar e înalt, mă. Ce casă stăritură, nu știu ce, vrăjeli. Nu am nimic, mă. Stai, mă, stai.
Cum am ajuns, frate? E să plâng, frate, cum văd jocul ăsta pe net. A, n-ai bani. What? Ce-i bă astea? A, texturi. Ești nu mergi dacă e erbivor sau carnivor. Asta facem. Ar se gândește dacă e omnivor. Da, mă, ești omnivor. Ești omnivor. Nu știu dacă s-a făcut omnivor. A, bă, nu-i foame, aha. Am prins. Carnivorul e el. Mănâncă. Ai gură pentru mâncare, mănânci. Ok, te cu viață mică, uite. A, tu ești ăla. Nu dă damage așa. Deci, am foame. Dă-mă, foame, foame. Dă-mă pe locul, foame. Mă, stai puțin, mă, stai ceva. Stai ceva, stai. Bine, te duc ceva. Aoleu. Stai ceva, stai ceva. Orice, foame. Mas mano, por que você fez? Porque te chorando. Muito bonito. Dá um capricho, acho que eu vou ter. Tem um capitão lá. Não tem chance? Não foi vai ter que ir. Essa aqui é uma subida. Ah, tá, calma. Não sei se eu acho que eu mato pelo acest episod. Nu uitați de like, subscribe, coment și eu. Episodul 1. Pa!